1, 2, 3 și toată lumea, da? Așa. Haină, sucul, lepedată. Deschide ușa fermecată. Un răvaș de voi găsi. O poveste voi spune pentru copii. Cu mențiunea că acești copii nu sunt doar așa copii. Copii, știți, de toate vârstele, că așa sunt poveștile pentru toate vârstele. Bine, mă uit și năsuc. Și năsuc un răvășel foarte, foarte mititel. Nu știu de ce o fi așa de mic, n-a avut multe de spus. Merele. Merele, vă plac merele? Da? Și mie îmi plac. Mie îmi plac cel mai mult merele roșii. Da, cel mai mult. Și merele galbene. Și merele. Toate merele, de fapt. Și merele verzi, și merele albastre, și merele portocalii, toate merele. Nu există mere alba. Nu, există. Nu? Am greșit, m-am încurcat. Dar îmi plac toate merele. Precum fetiței Amelie. Ați auzit de Amelie? E un film, dar nu, nu, nu. Există o fetiță Amelie care locuia undeva la marginea orașului Tabletelor, lângă o pădurice. Cum? Există. Cred că și la noi sunt orașe care pot fi numite orașele tabletelor. Amelia avea cea mai frumoasă căsuță din oraș. Cred că de aceea era la margine, pentru că se distingea cu totul de celelalte căsuțe. Avea o căsuță cu pereții galbeni, cu buline roșii și cu acoperișul verde. V-am zis. Amelia avea o prietenă foarte bună. O chema Robin. Și era o pisicuță. Lui Amelie îi plăcea să se joace, să iasă afară în curte, pentru că avea o curte plină de flori și de verdeață și în curte un măr. V-am zis, îi plăceau foarte mult merele. Și știți cum sunt pisicuțele? Pisicuțele se joacă, aleargă, se cațără în copac și într-o bună zi Robin s-a cocoțat în copac, în măr, în pom. Și a stat Amelie, s-a uitat așa la Robin și a zis, hai coboară, hai te rog frumos, coboară, hai să ne jucăm, nu mai sta acolo, coboară odată. Și pentru că Robin, pisicuța, știți cum sunt pisicuțele așa încăpățânate, miau, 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 încăpățânată, n-a vrut, fetița a luat și a scuturat mărul. Și a zis, coboară, că știa că pisica și dacă sare din copac, sare direct pe lăbuțe și nu pățește nimic. Și exact așa s-a întâmplat. Robin, când a văzut, a simțit cum zguduie copacul, a coborât repede, repede din copac, dar au căzut foarte multe mere pe jos. Uite, vezi ce ai făcut? Acum ce o să facem cu toate merele acestea? Știu, mămico, mămico, uite, au căzut mere din copac și aș vrea să iau un coșuleț, să-l umplu cu mere și să mă duc pe la toți copiii din orașul tabletelor să le dau câte un măr. Mămica a zâmbit așa, nu i-a spus nimic lui Amelie. Ea știa că în orașul tabletelor copiii nu mănâncă mere. Nu, lor nu le plac merele. Dar nu a vrut să o dezamăgească pe Amelie, așa că a încurajat-o. I-a dat un coș și împreună cu fetița au adunat merele și au pornit-o prin orașul tabletelor. Unde te uitai, în dreapta și în stânga, toate casele erau cenușii, cu acoperiș maro. Și a bătut Amelie la prima casă și a deschis ușa un băiețel cu un chip palid și cu ochii roșii. Se vedea că tocmai se jucase un joc pe tabletă, cu siguranță, sau pe calculator. Și că nu, așa făceau copiii din orașul tabletelor, dacă nu se jucau nici pe tabletă, nici pe calculator, se uitau la televizor. Dar băiețelul, după ochii roșii, sigur se jucase pe calculator ori pe tabletă un joc. Bună, eu sunt Amelie, am venit să-ți dăruiesc un măr. Un ce? Nu vreau, mulțumesc. Și-a închis ușa. Amelie nu a deznădăjduit. A bătut la următoarea ușă. I-a deschis un alt copilaș cu ochișorii roșii de atâta joacă. N-a vrut nici el măr. A bătut și la a treia ușă, și la a patra ușă, și la a cincea ușă, și la a șasea ușă, și la ultima ușă din orașul tabletelor. Era din ce în ce mai dezamăgită. Îi venea să plângă. Niciun copil nu a dorit niciun măr.
Copiii nu mai știau să socializeze. Nu mai vorbeau unii cu ceilalți. Totul se petrecea pe calculatoare și pe tablete. Dar la ultima ușă, băiețelul, înainte să îi închidă ușa în nas, a întrebat, da, ce e acela? După ce o și refuzase. Ce e acesta? Un măr. Voiam să-ți dăruiesc un măr. Un măr? Nu știu ce e ăla un măr, a spus băiețelul. Și oricum nu vreau, mulțumesc. Dar atunci Amelie a dat seama. Copiii aceștia nici măcar nu știau ce sunt alea mere. Ei nu mai vedeau nimic decât jocuri. Așa că i-a venit o idee. S-a dus acasă și l-a rugat pe tăticul să o ajute într-o problemă de rezolvat. Și-a scos și ea tableta, pentru că să știți că și ea avea tabletă. Se mai juca și ea din când în când, dar nu când era soare și frumos afară, când păsările o chemau și cerul era senin, atunci nu, ea nu stătea pe tabletă. Și-a scris un mesaj către toți copiii din orășelul tabletelor. Mâine la ora 9 dimineața sunteți invitați la căsuța galbenă cu buline roșii și acoperiș verde, vă așteaptă o foarte mare surpriză. Mesajul a fost trimis către toți copiii din orașul tabletelor. N-ar fi vrut să vină niciunul dintre ei, dar cuvântul surpriză, când aude un copil cuvântul surpriză, nu se poate abține. Așa că a doua zi, la 9 dimineața, toți copiii din orașul tabletelor erau în curtea casei lui Amelie. Și acolo, pentru prima oară, au admirat iarba din curte. Pentru prima oară au mângâiat o pisică, da, pe Robin. Și vă dați seama ce fericită a fost pisica care pentru prima oară s-a simțit mângâiată de atâția și atâția copii. Pentru prima oară s-au jucat împreună și au văzut ce bine este și obrajii lor din paliz și ochii lor din roșii s-au transformat în ochi senin de copii și obraji îmbujorați. Apoi Amelie l-a servit câte un măr. Ah, cel mai bun măr al vieții lor și primul pe care l-au mâncat. Nu mai zic că mama a făcut o plăcintă de mere super bună din care a mâncat chiar și pisica, da? Că nu era orice pisică. Ei, și de atunci părinții celorlalți copii au fost nevoiți să facă grădini în jurul casei lor, pentru că copiii nu mai voiau la tablete. Când era vreme frumoasă afară și însorit, voiau să se întâlnească unii cu ceilalți și să se joace împreună. A, și încă ceva. Cine credeți că a devenit primar în orașul tabletelor? Nu, doar vă spun că are foarte mulți prieteni și o pisică pe nume Robin. Aveți idee? Dacă știți, vă aștept să-mi trimiteți un mesaj la numărul de telefon mobil 0740 171 622. Pe curând, prieteni! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor!